decembrie, săptămâna viitoare, răcește timpul și va și plec. 4 zile. Am înțeles. Pe 4 zile cu ploia. Ei. După masa. Dacă ai car ce filmezi, îmi spui că am adaptor de car și le bagi la computer. Da. Apa în cablu de date. Mai rece ca acum steacă. Mi-am găsit pe la mine un cablu de date la asta. Auzi? Se potrivește. Le descarc imediat în asta. Cât ar trebui să fie. Bun, mai mult, dacă trebuie. De chi faci? Iar mai suntem să nu dea roșii. Mai cedat nu avea. Nu bine mă gândești de timp. Tare mult. Dar eu sunt malo. El e malo, noi e bolnav. Eu cred că e necăzită. Eu cred că e mult. Dar de ce nu vine? Ce faci acolo? Da, uite, vrea să o ducă. Hă? Ce faci? Că ai vorbit cu Dan? Păi numai câteva secunde că pe la lucru. Îi se îndeață numărul lui Dan de fix, care ăsta nu-i bun numărul de fix care e aici. Mă crezi că nu-i bun? Hai tu că face Babilonie din casa asta. Eu ți-am zis, tu... Dar nu cred că o mai duce curând. Se duce în august, în decembrie, duce, aduce și toată iarna, după mine Să nu mai zic. Așa mi-e de oribil. Este aici.